Ministerul de Interne, anunț de ultim or, atenție. Diez Harea se află toi oferi. Ministerul de Interne lansează un avertisment pentru toi oferi. Mai anunce din data de 2005-2018, dacă oferii vor fi surprini cu itul expirat, polistul va reine talonul ipele cu ele de înmatriculare. Atenție, semnul exclamării Diez Harea se află toi oferi. Verifica-i valabilitatea itpa mai mi. Din 2005-2018, dacă suntei surprini în trafic cu itp expirat, polistul ve va reine talonul ipele cu ele cu numerele de înmatriculare, ve va da amendi o dovad fere drept de circulaie, a dar nu o se mai lua imaina de acolo decât pe platform sau un pins, apoi trebuie să mergei la RAR. Deci, mult mai complicat. Același lucru este valabil dacă maina a fost cumpărat / vândut, dar nu a fost trecut pe numele noului proprietar în termen de 90 de zile de la înscrinare. Puteți verifica în timp real dacă înmatricularea autoturismului dumneavoastră este suspendat sau valid pe site-ul DRPCIV. Începând cu 20 mai, se va aplica suspendarea de drept a înmatriculării vehiculului pentru itp expirat. Suspendarea încetează automat la data la care vehiculul trece o nouă inspecție tehnic periodic. Certificatul de înmatriculare sublinierei ipele cu cele cu numărul de înmatriculare se restituie proprietarului de către poliția rutier, la încetarea suspendării înmatriculării vehiculului, arată Ministerul de Interne.